Nicolae Nosov, Habar n-am, în orașul soarelui. Capitolul 11. La sfârșitul zilei. Ajunși la intrarea hotelului, călătorii noștri se dădură de grabă într-o parte pentru că ușa se deschise singură, parcă împinsă de cineva dinăuntru. Văzând că nu iese nimeni, intrară în clădire și ușa se închise automat în urma lor, se uitară speriați în toate părțile. În dreapta era o scară largă, în stânga o masă și câteva fotolii. Drept în fața lor era o ușă neagră. Pe ușa neagră se aprinse brusc ecranul alb al unui televizor, pe care apăru imaginea unei prechinduțe. Avea fața rotundă, obraji îmbujorați și părul de culoare deschisă. Era pieptănată de chisit, cu două funde mari negre. La ureche avea căști. Pe masă era un microfon, prichinduța le zâmbi prietenos și spuse: veniți mai aproape, vă rog. Habar n-am și prietenii săi se apropiară timid. Rămâneți la hotel? Întrebă prichinduța și, fără să aștepte răspunsul călătorilor dezorientați, continuă: sunt camere libere la etajul 4, intrați, vă rog, pe ușa aceasta și urcați cu liftul. Mai trase un zâmbet și dispăru de pe ecran. Ușa neagră pe care se afla ecranul se deschise, Habar n-am, țintișoara și pestrițu intrară și nimeriră în cabina liftului. Ușa se închise cu zgomot și liftul începu să urce, se opri la etajul 4. Ușa se deschise din nou, călătorii ieșiră pe coridor și pe peretele din fața lor se aprinse imediat un ecran pe care apăru chipul zâmbitor al aceleiași prichinduțe. Camera dumneavoastră are numărul 96, la capătul coridorului, pe dreapta. Mai întâi vă rog să vă treceți numele în caietul care se află pe masa din fața dumneavoastră. Habar n-am deschise caietul aflat pe masă, lua apoi tocul și cu un aer foarte grav scrise: Habar n-am, Habar n-amovici, Habar n-amov, turist, automobilist. Văzând asemenea iscălitură, pestrițul chiar pufni în râs amuzat, apoi rămase o clipă pe gânduri. Își șterse vârful nasului și luând tocul de pe masă scrise apăsat: Murdaro Pestrini, turist străin. Numai țintișoara scrise fără atâtea fasoane numele ei de prichinduță. După ce isprăviră de scris, prietenii noștri porniră pe coridor, trecând pe lângă o mulțime de uși. Văzând ușa pe care era scris numărul 96, țintișoara spuse: numărul 96, aici. Habar n-am deschise ușa și se treziră într-un vestibul spațios. Pe peretele din fața lor se aprinse iar un ecran și apăru aceeași prichinduță zâmbitoare. Sunteți acasă, spuse ea, vreți să vă odihniți după drum? La stânga dumneavoastră e ușa care dă în camere. Intrați și instalați-vă fără niciun fel de jenă. Puteți să vă atârnați pălăriile în cuierul din vestibul sau în dulapul care se află în fața dumneavoastră. Este un dulap aspirator perfecționat, curăță hainele, aspirând automat praful de pe ele. La dreapta e ușa către baie. Poate cineva dintre dumneavoastră vrea să facă duș, baie sau să se spele doar pe mâini și pe față? Întrebă ea, uitându-se zâmbind la pestrițu. Vom discuta propunerea dumneavoastră, spuse pestrițu. Așa, poftim, discutați. Aveți întrebări? Am, spuse Habar n-am. Cine sunteți? Unde vă aflați acum și cum vă cheamă? Sunt directorul de serviciu. Mă aflu în cabinetul directorului, fiindcă fac în seara asta de gardă și mă cheamă Crina. Pe mine pestrițu, adică Murdaro Pestrini. Am și eu o întrebare, spuse Habar n-am. Cum se pune în funcțiune dulapul aspirator? Nu-i nevoie să-l puneți în priză, e suficient să puneți lucrurile în el și să închideți ușa. Aspiratorul intră automat în funcțiune. Mai sunt întrebări? Nu, deocamdată, răspunse Habar n-am. Crina îi salută pe Habar n-am și pe țintișoara, dând din cap, își întoarse privirea către pestrițu și aruncă un zâmbet larg, după care dispăru de pe ecran. Interesant, de ce o fi zâmbind tot timpul? Întrebă pestrițul. Pestrițu, cum se uită la mine, cum zâmbește. E clar de ce, răspunse țintișoara, nu-și poate stăpâni râsul când te vede ce curat ești.
Între timp, habar n-am se arătă deosebit de interesat de dulapul aspirator. Deschise ușa și văzu că pe dinăuntru era tot numai găurele mici, asemănătoare fagurilor de miere. Puse înăuntru bagheta magică, își agăță pălăria într-un cârlig, închise ușa și ciuli urechile. Se auzi un zumzet înfundat, ca dintr-un stup de albine. Deschise ușa, zumzetul se întrerupse, închise ușa, zumzetul se auzi din nou. Ia vină încoace, pestrițule, să facem o experiență, spuse habar n-am. Intru în dulap și tu mă încui. Vreau să văd cum funcționează. Deschise ușa, se strecură înăuntru, iar pestrițul închise ușa. Habar n-am, în întuneric, auzi un zumzăit și simți deodată cum îl suflă vântul. Vântul porni să bată din ce în ce mai tare. Peste un minut simți că nu mai poate sta în picioare. Se trezi aruncat într-o parte și lipit de peretele dulapului. Pe neașteptate, vântul își schimbă direcția. Habar n-am fu aruncat în celălalt perete, apoi vântul început să sufle de jos. Pantalonii și cămașa lui habar n-am se umflară și fâlfâiau în toate părțile, părul îi stătea vâlvoi. Simți că acuș-acuș își ia zborul, plutind ca într-un balon. Casănoia în sus se așeză pe fundul dulapului și deschise iute ușa de dinăuntru. Ei, ți-a reușit experiența? Întrebă pestrițul, văzându-l pe habar n-am în patru labe. Din plin, răspunse habar n-am, ciudată experiență. Încearcă și tu dacă vrei. Cum e în dulap, nu-i groaznic? Întrebă cu teamă pestrițul. Deloc, te scutură puțin de praf și gata. Cum adică? Ca și cum ai zbura cu balonul. E foarte distractiv. Intră și o să vezi. Hai, nu-ți fie frică. Fără să-i mai dea alte explicații lui pestrițu, habar n-am îl împinse în dulap și închise ușa. Câteva minute ascultă zâmbind zumzetul și izbiturile înfundate care veneau dinăuntru. În sfârșit ușa se deschise și pestrițu ieși rostogolindu-se. Foarte ciudat, spuse el ridicându-se de la podea. Hai, țintișoara, e rândul tău. Ce-ți trece prin cap? Spuse țintișoara. Ce să zic? Mă omor după prostiile astea. Nu mai spune. Astea nu-s prostii, e treabă serioasă. Țintișoara spuse. Pierdem vremea. Haideți mai bine să vedem camerele. Deschise ușa și călătorii noștri intrară într-o cameră spațioasă cu parchet galben, strălucitor de curat ce era. În mijlocul camerei se afla o masă rotundă, iar de-a lungul pereților un bufet, o canapea lată îmbrăcată într-o stofă verde, două fotolii moi și câteva scaune. Lângă fereastră era o masă micuță, iar pe ea erau un joc de șah, un joc de dame și jocul Nu te supăra, frate. Într-un colț al camerei se afla un aparat de radio și în altul era un televizor. Mai era o cameră, dar cu două paturi, alături de camera asta, în dreapta ei. În stânga ei era o a treia cameră cu un singur pat. Camera asta e a mea, spuse țintișoara. A voastră e cea cu două paturi. Camera din mijloc e a tuturor, spuse pestrițul. Aici ascultăm radioul, ne uităm la televizor și tot aici ne adunăm și discutăm problemele noastre. Propun să luăm în discuție problema mâncării. Să nu-ți faci griji în privința mâncării, spuse țintișoara. Cel care are bagheta magică, acela va avea mereu ce să mănânce la prânz și la cină. Până una alta, trebuie să faci o baie. M-am scuturat de praf, de ce să mai fac baie? Tu ai fi scuturat tu de praf, dar curat nu ești. Nu stau la masă cu un nespălat ca tine pentru nimic în lume. Ori te duci să faci baie, ori nu mănânci. Pestrițul n-a avut încotro. Trebuie să se supună. Se duse în camera de baie cu gândul să se spele doar pe față și să-i spună țintișoarei că s-a spălat pe tot corpul. Se duse la chiuvetă și începu să cerceteze instalația. Deasupra lavoarului era o placă de plastic care semăna cu un tablou de comandă. În mijloc avea o oglindă rotundă. Sub oglindă se înșiruiau butoane care aveau desenate pe ele niște simboluri. Sub butoane erau câteva mânere ca niște cornițe. În partea de sus a plăcii, deasupra oglinzii, ieșea în afară o pâlnie cu gura largă, ca un megafon. Pe placă, sub megafon, era fixat un cilindru țepos și mai sus, chiar sub tavan,
Era încă o pâlnie ieșită în afară, cu capătul perforat ca la stropitoare. În ambele părți ale oglinzii se aflau câteva sertare, trăgând de unul pe care era desenat un săpun, pestrițul văzu în el o bucată de săpun. Uitându-se în cel pe care era desenat o periuță de dinți, descoperi periuța de dinți. În sertarul pe care era desenată pasta de dinți, găsi tubul cu pastă de dinți. Nu-i nimic de mirare. Ce arată desenul, aia e înăuntru, spuse mulțumit. Pestrițul și începu să cerceteze butoanele de sub oglindă. Dedesubtul uneia dintre butoane era desenată o pâlniuță. Pestrițul apăsă pe buton și imediat pâlnia, ca un megafon care stătea pe placă, se înclină puțin și din ea porni aer cald. Aha, am priceput, spuse pestrițul, asta usucă părul după ce te speli pe cap. Apăsă un alt buton, sub care era desenat ceva de forma periei de spălat vase și imediat îi coborâ pe cap cilindrul țepos, aspru ca peria, care începu să se învârtă și să-i perie părul. Se lăsă pe vine îngrozit, dar văzând că cilindrul se învârte liniștit, prinse curaj și lăsându-se periat, spuse cu glas tare, nu-i nimic de mirare, e o perie de păr automată. După ce termină cu pieptănatul, apăsă butonul sub care era desenat un flacon cu apă de colonie și fu împroșcat pe față cu apă de colonie. Nu a avut timp nici să clipească. Imediat ochii începură să-l usture îngrozitor, ștergându-și ochii și întinzându-și pe obraj lacrimile care începură să-i curgă, spuse tot cu glas tare. Nici aici nu-i nimic de mirare. Odată ce e desenată apa de colonie, înseamnă că te stropește cu apă de colonie. Dacă ar fi desenată apa de colonie și ai fi stropit pe față, să zicem, cu cerneală, atunci ai avea de ce să te miri. Pe urmă, trecu să studieze mânerele robinet. Desenele de aici erau neclare. Sub unul era desenat un prichindel gol colorat cu roșu, sub altul era tot un prichindel gol colorat cu albastru. Sub al treilea robinet era desenată o mână roșie, sub al patrulea o mână albastră. Nepricepând nimic din desenele astea, pestrițul răsuci primul robinet care-i veni la mână și imediat se revărsa asupra lui un șuvoi de apă. Crezu că urmează apa de colonie și închise ochii. Își dădu seama până la urmă că de data asta nu-i vorba de apa de colonie și deschizând ochii, văzu apa curgând din duș. Dădu să se mire, dar își aduse aminte la timp. Calm, e prea devreme să mă mir. Am impresia că am nimerit sub duș. Nu era o plăcere să stea udlioarcă. Ba unde mai pui? Că avea și hainele pe el. Hotărâ să oprească apa. Dar uitând ce robinet a răsucit, începu să învârtească pe ghicite. Ba un robinet, ba altul. În loc să întrerupă apa rece, dădu drumul apei calde. Ploaia venită de sus se înteții și se încălzi. Când în sfârșit reuși să oprească apa, era ud din cap până în picioare. Ai făcut baie? Îl întrebă țintișoara, văzându-l că se întoarce în cameră. Da, răspunse pestrițul, fără să intre în amănunte. Numai că țintișoara observă imediat cum curge apa și roaie pe el. Ai făcut baie cu haine cu tot, așa-i? Strigă ea. Dar cum poruncești, mă rog, să fac? E așa o instalație otomană că vrei, nu vrei, te spală cu tot cu haine. Instalație otomană, zici? Se arătă interesat Habarnam. Du-te și vezi. Habarnam se duse și se întoarse repede, ud și el din cap până în picioare. În plus din el ieșeau aburi, pentru că dăduse drumul la apa caldă. Nu mai necazuri am cu voi, spuse țintișoara. Se duse la baie și se apucă să studieze robinetele. Habarnam și pestrițul stăteau în spatele ei și priveau. Hai, încearcă să ghicești, spuse Habarnam. De ce la un robinet e desenat un prichindel întreg, iar la altul doar o mână? E clar, spuse țintișoara, dacă răsucești robinetul cu mâna desenată, apa curge numai pe mâini, iar dacă răsucești robinetul cu prichindelul desenat întreg, apa vine toată de la duș. Corect, aprobă pestrițul, e simplu. Dar de ce un prichindel e roșu, iar altul albastru? Știu de ce, spuse Habarnam, deschizi robinetul cu prichindelul roșu, imediat te opărești și te faci roșu caracul de la apa fierbinte. Deschizi robinetul cu prichindelul albastru, apa vine rece și devii albastru de frig. E clar. Ei,
Și acum, dacă totul e clar, faceți baie în cadă, spuse țințișoara. După ce Habarnam și Pestrițul se spălară, baia rămase liberă la dispoziția țintișoarei, iar pe urmă toți trei se așezară la masă. Habarnam scutură bagheta magică și spuse, pune-te masă. Cât ai bate din palme, a apărut fața de masă fermecată, care se desfăcu singură și ce bucate erau pe ea. Puteai să te înfrupți cu ce poftești și cât poftești, mâncarea nu se împuțina. Habarnam și Pestrițul stăteau la masă înfășurați în pături, fiindcă țintișoara le spălase hainele și le pusese la uscat. Pestrițul îi dădea zor cu dulciurile și suferea că n-are cum să ascundă bomboanele în buzunare, făcu ce făcu și reuși să ascundă un pumn de bomboane sub pernă. Mâncară pesăturate și în sfârșit se sculară de la masă. Fața de masă fermecată se strânse singură și dispăru cu tot cu mâncare, așa că nu trebuie să mai curețe masa. Țintișoara se uită pe fereastră și constată cu uimire că afară e noapte. Spuse că e timpul să meargă la culcare și plecă în camera ei. Habarnam și Pestrițu se duseră și ei în camera lor. Stinseră lumina și se suiră în pat. Pestrițu mai ronțăi o vreme bomboane, iar Poleiala o aruncă direct pe podea. A dormit în sfârșit cu o bomboană în gură. Mult timp Habarnam nu reuși să adoarmă, tot gândindu-se la ce li s-a întâmplat în ziua aceea, începând chiar de dimineață. I se păru că plecaseră din orașul florilor nu azi, nu ieri, ci de mult, poate cu o lună în urmă. Nu-i nimic de mirare aici, căci prichindeii sunt foarte mici, iar pentru cei mici timpul trece mult mai încet decât pentru cei mari.